Nu am simțit nici când ca acum. Și de ce tremur nu pot să îmi răspund. Și observ că e mult mai mult decât să alegi. Nu am simțit nici când inima bătând așa rapid pentru cineva. Și-mi doresc ca și el să mă vrea. E fantastic, cineva din jur chiar mă iubește. N-am știut că pot simți așa. Incredibil, cineva din jur e chiar din visul meu. Și n-am știut că pot simți așa. Cu ea mă simt mereu fericit. Când el zâmbește pe loc eu m-am topit. Toate astea îmi pun întrebarea. E dragoste, e dragoste. Fantastic, nici nu pot vorbi când îi văd ochii ei. Nici n-am știut că pot simți. N-am visat că pot simți. Nu, n-am știut că pot simți. Am mâncat prea mult. Doamne, nu pot să cred. Azra, sunt totul tău, fă cum spun. Iar eu sunt destul de mare, știu ce să fac. Cum de-ai devenit atât de încăpățânată? Semăn cu tine ai dat. Interzic să te mai apropii de Iosibet. Trebuie să te debarase de el. Dar... Azra? Da, tată. Sigur nu te așteptai la asta, nu-i așa, Azra? Nu, nu mă așteptam. Chiar nu mă așteptam. Azra, vino înapoi! Azra, lasă-o, o să-i treacă. Bine. Iosibel?
ce micul, da. Da. Se pare că o familie de oameni m-au găsit și m-au pus și m-au luat, mă iau cu ei să le păzesc oile. N-o să te uim niciodată, Azra. Ești cea mai minunată, cea mai minunată de oameni. Nici eu. Hai băieze. Cum ați putut? Cum am putea altfel? N-o să permitem să ni se păteze numele de onoare cu acel Iosif Vel. Pricep? Ți s-a sucit mintea cu Iosif Vel. Da? Și ție ți s-a sucit mintea cu Azan. Azra, ai grijă de mălcus, te rog. M-a obosit că te-am dat lapte. Îmi pare rău, în seara asta dorm afară. O să-i treacă.